Dacă ia și microfonul. În viață e mult mai bine ca să nu depind de nimeni, să stau de la mâna mea, să nu depind de cineva. Am văzut prea multe în viață, sunt oameni care te sapă, eu nu-i ca să le faci bine, vine cu rău după tine. Pe cine nu lași ca să moară? El e primul om care îți face rău și te doboară. Că un om cu sufletul curat când se mai găsește și nu mai poți să știi care ți-e prietenul sufletește. Pe cine nu lași ca să moară? El e primul om care îți face rău și te doboară. Că un om cu sufletul curat când se mai găsește